Atunci când profesionalismul medicilor este dublat de aparatură performantă, cel care are de câștigat este pacientul. Astăzi descoperim povestea Supermedical. Bună ziua! Să rămâne! Vă mulțumim mult că ați decis să ne dați așa câteva detalii din culisele Supermedical și pentru a vă cunoaște cât mai bine oamenii, v-aș întreba cine este compania Supermedical. Noi mulțumim că ne-ați dat posibilitatea să discutăm. Supermedical este o companie română-germană, partea unui holding dintr-o rețea de companii care se ocupă de importul și aparatură medicală din 2007. Care este misiunea și care sunt valorile acestei companii? Dincolo de viziunea antreprenorială pe care fondatorii au avut-o, aceea de a schimba sistemul sanitar din România și de a îmbunătăți viața oamenilor în România, ceea ce nu este o poveste, misiunea pe care Supermedical și-a asumat-o și echipa Supermedical și-a asumat-o este tocmai aceea de a ajuta spitalele, cabinetele, clinicile medicale, medicii, pacienții și, nu în ultimul rând, pe noi și copiii noștri și să încercăm să asigurăm un viitor mai bun a societății românești. Aveți un portofoliu destul de vast, din câte am citit eu. Cu ce spitale, clinici, unități medicale colaborați? Lucrăm cu peste 80% din spitalele județene și universitare din România, începând, de la Spitalul Universitar din București, Institutul Matei Balș, spitale universitare, spitale județene Cluj, Timișoara. Lucrăm cu marea majoritate a spitalelor pentru că am încercat să ne îndeplinim misiunea furnizând aparatură medicală de la cei mai importanți producători la nivel mondial. Echipamentele din portofoliul companiei Supermedical se pot grupa în mai multe categorii. Aș începe cu prima categorie, echipamentele de imagistică medicală, care includ aparatele de radiologie fixe, aparatele de radiologie mobile, partea de computer tomograf, ecografia. A doua categorie ar fi sistemele PACS, pe care le oferim clienților noștri. A treia categorie ar fi echipamentele de monitorizare a pacienților. Vorbim aici de echipamentele de monitorizare funcții vitale, de electrocardiografe și ar mai fi a patra categorie, mobilierul medical. Nu a fost o perioadă ușoară pentru nimeni în aceste luni. Cum a trecut compania Supermedical prin această perioadă de pandemie din punct de vedere al echipamentelor puse la dispoziție medicilor? E adevărat, nu a fost o perioadă ușoară, e o perioadă pe care cu toții am resimțit-o ca pe o schimbare, iar eforturile companiei Supermedical au fost în două direcții majore. În primul rând, am încercat să empatizăm și să ne ajutăm colegii și echipa să înțelegem mult mai bine ceea ce se întâmplă și am organizat o serie de traininguri de dezvoltare personală și de ajutor și sprijin pentru echipă. În ceea ce privește cea de-a doua mare direcție, am încercat să ne îndeplinim viziunea de a îmbunătăți sistemul sanitar din România și am furnizat spitalelor în perioada asta, am fost undeva în linia a doua în spatele medicilor, am încercat să furnizăm echipamente medicale de cea mai bună calitate, refuzând să aducem echipamente pentru care nu aveam certitudinea că pot fi de calitate și să reușim să livrăm spitalelor echipamente de cea mai înaltă performanță. În această perioadă de pandemie, cele mai solicitate echipamente, în afara echipamentelor cerute în mod frecvent, cele de protecție a dezinfectanților, au fost solicitate echipamente de radiologie mobile, care au prezentat avantajul investigațiilor la patul pacienților, se folosesc în cazul pacienților greu transportabili și care prezintă avantajul că pot fi ușor dezinfectate, cum este cazul, de exemplu, echipamentului de radiologie mobilă Elara Max de la Siemens, care are inclusiv o vopsea antibacteriană și cablurile sunt ascunse, ceea ce îl face foarte ușor de utilizat și ușor de dezinfectat. S-au mai solicitat de asemenea ecografele mobile în special, pentru că prezintă avantajul unui prediagnostic în cazul pacienților infectați cu COVID, inclusiv în ambulanță. Iarăși aici aș puncta avantajul major pe care îl prezintă un echipament, tot din portofoliul Siemens. Este vorba de ecograful Acuson Freestyle, care are sonde wireless și care se pot dezinfecta inclusiv prin imersie într-un lichid dezinfectant. S-au mai solicitat echipamentele de monitorizare a funcțiilor vitale, care au fost utilizate pe secțiile de ATI,
Paturile, sistemele de aspirație în circuit închis de mare importanță pentru a limita răspândirea acestui virus. Cum vedeți evoluția? Cum vedeți legătura cu lumea medicală de acum înainte? Da, e clar că tot ceea ce s-a întâmplat în perioada asta a generat o schimbare la nivel mondial și lumea s-a schimbat în astea 3 luni de zile mai mult decât s-ar fi așteptat sau mai rapid decât ne-am fi așteptat cu toții. Cred cu tărie că sistemul medical din România trebuie ajutat, reformat, dotat. În esență, asta încercăm să facem în fiecare zi, dar în egală măsură cred că și pacienții trebuie și lumea în general trebuie să se axeze pe prevenție. Sistemele medicale performante sunt bazate pe prevenție și nu pe tratament. E mult mai ieftin să previi decât să tratezi. Insistați foarte mult pe ideea de prevenție, de ajutorare a comunității și de responsabilitate socială. Sigur, am fost implicați și suntem implicați în mod activ și în proiectele noastre suntem implicați în proiecte de responsabilitate socială. Am ajutat în perioada asta și înainte de perioada asta și o să ajutăm și după perioada asta spitalele. Am dotat sau am ajutat, am sprijinit Spitalul Victor Babeș din Craiova cu furnizarea unei soluții PAX. Este o soluție care ajută vizualizarea imaginilor de la distanță și asigură o protecție suplimentară personalului medical și de asemenea ne implicăm într-o serie de acțiuni de responsabilitate socială, inclusiv cel la care ne-ați provocat. Este vorba de ultima campanie Supermedical, care se numește Ecografia salvează vieți. Da, este o prelungire firească a viziunii pe care am avut-o și a dorinței de a ajuta oamenii să înțeleagă că atunci când faci prevenție și orice acțiune în sensul screeningului preliminar poate să însemne salvarea vieții parcursul fiecăruia dintre noi. La un moment dat poate se pun bariere între ceea ce înseamnă interesele, viziunea, valorile companiilor de aparatură medicală și medici-pacienți. Care ar fi mesajul principal pe care ați vrea să-l transmiteți atât cadrelor medicale cât și pacienților legat de rolul pe care Supermedical îl joacă în comunitate? Un mesaj comun pentru fiecare dintre ei ar fi legat de responsabilitate socială și responsabilitatea fiecărui element din tot acest cerc, și anume furnizarea unor servicii de calitate pe care noi încercăm să-l facem, să le asigurăm medicilor un mediu propice pentru a face o diagnosticare corectă și eficace și pacienților să înțeleagă că prevenția este elementul esențial în confortul vieții fiecăruia dintre noi. Iar aparatura performantă de astăzi ne dă toate motivele să ne îndreptăm către prevenție. Evident, aparatura de astăzi și tot ceea ce înseamnă lumea medicală evoluată se bazează pe tehnologie, progres tehnologic, inovație și, nu în ultimul rând, inteligență artificială și dezvoltare bazată pe inteligență artificială. Supermedical, for a healthy tomorrow.